Hapciu! Te mănâncă, mă! Nu mai pot! Hapciu! Hapciu! Vai, mamă! Eu crezui că plânge, fugi până... Eu plângem mai mult! Hapciu! Vai, mă, inimioară! Îl filmează taso! Hapciu! Dar tu cred că strănutași din greșeală? Și început să râdă. Mami! Parcă văd că strănutași din greșeală și începu. Nu mai pot! Și n-ai de râs! Hapciu! Oh, mamă! Hapciu! Hapciu! Vai, Doamne, de ce s-ar fi dat? O pingere, tati! Nu mai poate mami deloc, nu mai poate. Opa, eu! Hapciu! Puiu! Hapciu! Uite, mănâncă! Hapciu! Hapciu! Ce mai face tati? Hapciu! Ia tati, ia-uzi. Hapciu! Ia-uzi, tati. Gata, ajunge, mamă, că nu mai pot nici eu. Păi... N-ale treabă! N-ale treabă! Bă, dar cu ce poftă râsă, tu știi cum s-a auzit de jos? Eu am crezut că plânge! Nu mai chiar că bă, așa o mai... Așa râs de asta, Am da. mai râs acasă. Da, cred că ce surpriză fă pentru tine, cred că strănutai. Vorbeam cu mami și cu tati, știi? Hapciu! Colo! Tu vorbeai cu noi și astăzi veni și încolo copilul... Păi dar am mai strănutat eu, da, astăzi a avut... Astăzi, da. Ia, stai, că acum după atâta râs. De acum încolo când... El acum deja e activat și trebuie numai o să... Da, de acum încolo când plânge îți dau cu pana pe la nas. Da. Hapciu!